Salut, și bine m-am răsut la un nou video, sunt Costi și astăzi facem un episod de Minecraft. N-am mai filmat de mult Minecraft, așa că merge. N-am mai filmat de mult videoclip, deoarece am fost foarte ocupat cu diferite chestii. Dar uite că am revenit și chiar cu un episod de Minecraft. Astăzi vă arăt lumea mea, care mi-am făcut-o, care am stat foarte mult timp. Să-l dau jocul pe Creative, să zbor un pic să vă arăt mai de sus. Ok. Hai să vă arăt. Și o să vă prezint fiecare lucru în parte. Păi să începem așa, avem aici fierăria. Am făcut o fierărie pe să repar iteme, un loc pentru chesturi. Acolo este casa mea, am o seră și un tractor și un teren și un pod chiar. Niște animale care le îngrijesc, care le dețin. O șină de tren care, nu știu, mai ușor să mă deplasez. Un turn care l-am făcut. Și vreau să vă arăt o chestie. Mi-am făcut acest beacon. Bine, folosind beacon-uri să lumineze, să, nu știu, de ornament. Și o să vă arăt și stația spațială. Bun, cam asta este stația spațială. Am făcut-o cât am putut. Bine, m-am înălțat așa de sus cu această stație spațială la limită, adică la limita Minecraft-ului de sus. Și, da, ne dăm aici frumos, cum zic eu, cu parașuta. Da, astăzi, nu știu, o să... Nu văd eu pe aici ce o să fac. Aș vrea să mă dau cu Minecraft-ul. Da, să dau eu jocul ăsta pe... Da, să dau acum. Da, e mai bine acum. Și... Survival. Bun. Astăzi o să... Nu știu... Fac ceva la fierăria asta, nu știu, mă gândesc să o fac mai... Nu știu, să adaug niște chestii în ea, dar cred că o las așa totuși. Hai să iau aici un... Da. O să iau niște chestii sau o să pun, stai să văd care e chestul. Da, ăsta e chestul în care vreau să pun. Deci inventarul ăsta e full aproape. Trebuie să mai pun. Astea trebuie și ele puse la un loc. Acolo mi-am îmblânzit eu câinele, dar de fapt e lup, într-un fel, în Minecraft. Sunt pe penultima versiune din Minecraft. Da, oricum, mi se pare genială. Minecraft-ul mie mi se pare genial. Aici este piscina mea. Ia uite mă, schel. Serios. Mereu mă enervează, trebuie să fac eu o chestie să nu mai intre pe acolo. Deci, nu știu cum să... Trebuie să-l dau afară. Aoleu, n-am observat că nu m-am aer. Luăm aerul. Da, trebuie să-mi iau o cască de aceea de... Să stau mult sub apă. Bun. Hai bă, frate, nu pot să intru. Da, cred că o să intru pe piscina cealaltă. Stai să vă arăt că, deci... Să vedeți ce loc e acolo, să intre toți scheleții. Deci pe acolo intră toți zombalăi ăștia. Ia stai să văd. Uitați-vă și voi. E ca ușa aici. E o ușă. O să iau. Mamă, ce arc tare. E de la... Nu știu de ce. Cred că e enchant. Nu știu. Ce 1, 2. Da, oricum. Îmi place foarte mult lumea mea, ce mi-am făcut-o. Ia să luăm, că am zis că ne plimbăm cu Minecraft-ul astăzi.
Ride. Da, chiar îmi place. Nu știu, Minecraft e un joc de, nu știu, neplictisit. În opinia mea. Nu mă plictisesc deloc de Minecraft. Adică uitați-vă ce am făcut pe aici. Nu știu, mi-am imaginat așa o viață la țară pe aici. Da, mult mai avansată. Am scos sunetul, aoleu. Am scos sunetul, am zis să nu fac zgomote și am zis mai bine să las așa. Cum mai urc eu acum acolo, mă? Eu vreau din drum să mă întorc. Ia uitați-vă, acum nu mai pot să mă întorc. Bă, frate, ce vreau să mă întorc? Sus. Bun. Dacă ca... Serios? Bă, de-abia m-am urcat și eu și acum iar căzui. Și sus. Aur. Deci dacă cădeam iar, nu mai gata. Aici închideam videoclipul. Asta va merge. Gata. Să-mi pun eu cartul de aici. Nu, că dacă cade jos, nu știu, mai iau de por acum. E bine că n-a căzut. Hai, sper să nu plece de aici, că am dat și eu de asta direct cu viteză aici. M-am gândit la situațiile astea că pot să nu mai mă urc. Gata. Mă mir că reușim. Da, eu vreau să... Deci dacă fac și drept înainte pe unde am luat-o atunci, am să mă duc într-un village unde e zăpadă, am văzut un iglu mare. Eu vreau, de fapt, să fie un deșert acolo cu piramide, cu chestii. Da, să vă arăt aici. Să vă arăt acest turn. Sau încercarea asta de turn. Am aici un market, l-am făcut eu așa, prin imaginație. Da, cred că o să-i pun și eu geamuri, că nu prea se vede mare chestie. Hopa. Nu știu, de exemplu, uite, mi-am lărgit foarte mult harta mea pe apă. Pun platforme de astea de multe materiale. Și nu știu cum să fac să ascund torțele alea să nu se vadă. O să fac o chestie pe viitor. Da. Aș vrea să fac... Ia uite cartea, vine aici. Să fac ceva la fierărie.